Salutare, dragi albinuțe hărnicuțe! Bine v-am regăsit! Pentru astăzi am ales o rețetă de mâncare de vinete sau ghiveș de vinete, de post. Nu este deloc greu de făcut și este surprinzător de bun. Să vedem ingredientele necesare. O vânătă de aproximativ 500 de grame, 2 ardei grași verzi, nu foarte mari, un ardei iute, 3 roșii mari, 2 cepe mari, 3 căței de usturoi, pătrunjel verde, ulei de măsline, sare și piper. Mai întâi pregătim legumele. Tăiem ceapa cu bulețe, iar ardeiul gras bucăți mai măricele. Dacă preferați, puteți tăia la dimensiuni mai mici, nu e nicio problemă. Tăiem ardeiul iute rondele. Acesta asigură doar o iuțeală moderată și foarte plăcută, dar desigur depinde și de cât de iute este el de fel. Pregătim și roșiile, tăindu-le cu bulețe, cu pielițe și semințe. Dacă doriți o mâncare mai colorată, puteți să mai puneți o roșie. Dăm deoparte aceste legume. Ultima, dar nu cea de pe urmă, este vânăta. O tăiem cu bulețe. Dacă vreți o vânătă mai delicată în mâncare, o puteți decoji înainte, dacă nu, o lăsați așa mai rustică. Puteți face cu bulețe mai mici sau mai mari, după plac, dar nu exagerați să le faceți foarte mărunte, pentru că se vor dezintegra cu totul în mâncare. Vânăta trebuie gătită puțin, dar în loc să punem în tigaie uleiul necesar, o stropim pe ea cu câteva linguri de ulei. Din păcate, vânăta este ca un burete și este capabilă să absoarbă cantități impresionante de grăsime, dar noi nu o lăsăm, îi dăm cu porția cât credem noi de cuvință. Punem o tigaie sau un vas adânc pe foc iute și adăugăm vânăta la călit. Eu o gătesc în 2 șarje pentru că nu vreau să se înnăbușe în propriul suc, vreau să se rumenească. Amestecăm constant. Când vedem că s-a înmuiat și s-a colorat pe toate părțile, o scoatem din tigaie și continuăm cu șarja a doua. După ce am terminat cu acest pas, mai adăugăm aproximativ 4 linguri de ulei în tigaie și adăugăm ceapa, apoi ardeiul gras împreună cu ardeiul iute. Călim la foc mediu preț de 2 minute. Apoi adăugăm usturoiul dat prin presă și îl mai ținem și pe el un pic până începe să-și elibereze aroma. Acum vine rândul roșilor tăiate cu bulețe. Mai punem un pahar de apă și fierbem vreo 10-15 minute. Apoi adăugăm și vinetele și gătim totul până când toate legumele din mâncare sunt pătrunse bine și sunt moi. Dacă mai este nevoie, se mai poate adăuga apă sau roșii tăiate cu bulețe. La sfârșit, se potrivește gustul de sare și piper și gata. Stingem focul și servim cu pătrunjel verde tocat și cu extra ardei iute, dacă ne place. Se poate consuma cu mămăliguță, pâine proaspătă sau ca și garnitură la un fel de friptură. Dacă doriți și alte rețete care nu conțin carne, am să vă pun la sfârșit rețetele de mâncare de fasole și tocăniță de cartofi. Să aveți poftă, dragilor! Numai bine!